Salut! Dacă urmărești episodul 4, înseamnă că ești serios interesat să-ți zdrobești concurența și asta e un lucru bun. Azi vei afla cum se face o ofertă fad selling cu care vei demola pur și simplu ofertele concurenților. Sunt Marian Hanganu și ești pe Salesman Pride, unde prezint o metodologie de vânzări despre care nu se vorbește, pentru că este politic incorect. O fi politic incorect, dar mari vânzători o folosesc cu eleganță și cu eficiență mortală pentru concurență. Dacă nu te-ai abonat la Salesman Pride, o idee bună să o faci acum, pentru că la sfârșitul filmului s-ar putea să uiți, pentru că îți voi da altele la care să te gândești. În episodul 1 am văzut cum un vânzător excepțional a întors o vânzare pierdută folosind tehnicile frică, incertitudine și dubiu. În episodul 2 am aflat că nu poți folosi tehnicile FAD dacă nu ești diferit de concurență. În episodul 3 am învățat să întindem capcanele pentru competiție la prima întâlnire cu un prospect. Eforturile noastre au dat roade și s-au întâmplat două lucruri bune. 1. Am schimbat criteriile prin care prospectul judecă ofertele, introducând în capul listei criterii care ne avantajează față de concurență. 2. Am plasat mine pentru concurență, adică l-am făcut pe prospect atent la criterii care indică punctele slabe ale concurenței. În exemplul nostru cu mașina de spălat profesională, l-am convins pe client să aplice criteriul costului total de operare în locul criteriului preț de achiziție în judecarea ofertelor. De asemenea, i-am atras atenția asupra dezastrului provocat de intrările frecvente în service ale mașinilor de spălat asupra calității serviciilor restaurantului său. Am ajuns la momentul ofertei. Cum facem o ofertă fad selling? Cum retezăm șansele concurenței? O ofertă fad selling seamănă frică, incertitudine și dubiu. Iată cum ar suna. Bun, aceasta este structura unei oferte fad selling. Avem un titlu: propunere pentru achiziția unei mașini de spălat de vase profesionale cu sistem de dedurizare a apei Culligan. Apoi avem prima secțiune, situația. În această secțiune facem o recapitulare și explicăm care este situația clientului și care sunt problemele, challenge-urile cu care se confruntă el. Da? Începem prin ceva de genul: conform studiului Institutului pentru Calitatea Apei pe care le-am atașat în anexa 1, regiunea noastră este una dintre primele din țară ca nivel de duritate a apei. Și deja am adăugat un element de frică, incertitudine și dubiu. Da? Un element care susține decizia lui de a folosi drept criteriu de departajare a ofertelor fiabilitatea. Apoi, restaurantul dumneavoastră este recunoscut pentru calitatea serviciilor și savoarea preparatelor. Aveți 93% review-uri pozitive pe TripAdvisor și sunteți în top 5 cele mai populare restaurante din oraș. Deja nu vorbim despre spălat vase, vorbim despre popularitatea restaurantului, despre reputația lui și, în esență, despre competitivitatea lui. Apoi, situația. Folosiți două mașini de spălat profesionale care în ultimul an au totalizat 20 de zile de service din cauza depunerilor de calcăl cauzate de apă foarte dură. Defectarea mașinilor nu a putut fi prevenită prin utilizarea unui volum maxim admis de sare pentru dedurizare, estimat la un cost de 2000 de lei anual. Sunt lucruri pe care le-am aflat de la el și subliniem faptul că metoda adăugării de sare s-a dovedit a fi ineficientă în trecut, deci nu are niciun motiv să creadă că ea va fi eficientă în viitor. În perioada când o mașină se găsește în service, ajutorii de bucătari sunt nevoiți să spele vasele de mână, ceea ce are ca o consecință directă încărcarea bucătarilor și creșterea timpului de servire. Timpul de servire este considerat de revista Horeca ca fiind unul din primele 3 criterii pentru aprecierea unui restaurant de către clienți. Acest cost neprevăzut al perturbării activității restaurantului este foarte probabil mai mare decât cei 1200 de lei cheltuiți pentru reparație anuală. Bun, următoarea secțiune: obiective. În obiective vrei să pui obiectivele lui ca fiind obiective comune. Deja nu mai sunt obiectivele lui, sunt obiectivele tale și ale lui. Sunt ceva la care lucrezi împreună cu clientul ca să obții rezultatele pe care și le dorește el și ca să-l ferești de pericolele asupra cărora le-ai atras atenția. Cum ar arăta la noi? Suntem conștienți că avem următoarele obiective comune: operarea fiabilă cu cât mai puține defecțiuni, un cost total de achiziție și de operare cât mai mic, reducerea drastică a frecvenței intrărilor în service a mașinii de spălat care cauzează scăderea calității servirii în restaurant. Iată cum în această secțiune vin și arăt care sunt problemele pe care eu le rezolv mai bine decât competiția, care practic îi indic lui că el va trebui să ia decizia în acea zonă unde eu sunt mai puternic decât competiția. Soluția.
Compania Acme a observat că utilizarea sării pentru deodorizarea apei la mașinile de spălat profesionale are inconveniente cum ar fi eficiență limitată în cazul utilizării de volum, perturbarea activității pentru alimentare cu sare, trebuie scoase tăvile de vase pentru a alimenta. Prin urmare, recomandăm achiziția unei mașini care folosește un alt sistem de deodorizare a apei decât sarea, care s-a dovedit insuficientă. Achiziția unei mașini cu TCO, Total Cost of Ownership redus. Iată cum am reintrodus cele două criterii pe care eu le-am sugerat clientului și la care eu sunt superior competiției. 3. Achiziția unei mașini fiabile care demonstrează puține intrări în service în primii 5 ani de operare. Aici am mai introdus un element. O mașină fiabilă care demonstrează puține intrări în service și pot să fac asta numai dacă sunt în stare să demonstrez că mașina mea de spălat cu sistemul meu de deodorizare se va strica mai rar decât mașina competiției. Aici nu e vorba de a minți, trebuie să fii complet onest cu clientul. Ești mai puternic decât competiția, folosești criteriul. Nu ești mai puternic decât competiția, nu-l folosești. Propunerea. Modelul Acme Restaurant Pro Plus pe care vi-l propunem astăzi folosește o instalație de deodorizare Cooligan Salt Free Conditioner care va deodoriza complet apa care intră în mașina de spălat Acme Restaurant Pro Plus. Se elimină astfel nevoia utilizării sării și garantăm că mașina nu va intra în serviciu din cauza depunerilor de piatră. Iată cum în propunere noi introducem elementul nostru de diferențiere. De asemenea, garantăm că paharele și vasele în care serviți clienții nu vor mai trebui șterse suplimentar pentru a înlătura dârele inestetice lăsate de mașinile de spălat care folosesc sare și pentru deodorizare. Iată încă un element fad. Îi atragem atenția că dacă folosește sare, paharele și vasele nu vor mai arăta la fel de bine și va trebui să facă muncă suplimentară. Un beneficiu care mă ajută pe mine și care lovește puternic în competiție. Chiar dacă prețul mașinii Acme Restaurant Pro Plus este mai mare decât al concurenței, costul de operare este mai mic. În anexa 2 veți găsi un calcul al TCO pentru mașina noastră comparat cu mașinile pe care le folosiți acum, care necesită anual sare și reparații costisitoare. Economiile preconizate pentru 5 ani sunt 10.000 de lei în consumul de sare și 6.000 de lei din intrările de serviciu, fără să punem la socoteală pierderile cauzate de deteriorarea serviciilor pe timpul intrării în serviciu. Mașina de spălat propusă de noi are o durată de viață estimată de 10 ani, adică mai mult decât dublul duratei de viață a mașinii pe care o înlocuiți. Iată cum am lovit încă o dată în competiție. Am comparat durata de viață a mașinii mele cu durata de viață reală a mașinii concurenței, pentru că nu, el schimbă o mașină după 5 ani. Rezultate așteptate. Aceasta este o secțiune iarăși foarte importantă pentru că i-am spus omului care e problema, i-am spus care e soluția, acum trebuie să-i spunem ce obține dacă el acceptă să plătească pentru mașina noastră mai mulți bani decât pentru mașina competiției. Beneficii financiare. 5.000 de lei economii în următorii 5 ani din eliminarea consumului de sare, 3.500 de lei economii din intrările în serviciu pe următorii 5 ani. Beneficii greu de cuantificat din păstrarea clienților care v-ar părăsi din cauza experienței mai puțin favorabile în perioadele în care activitatea este perturbată de intrarea uneia dintre mașini în serviciu. Da, iată cum schimb balanța. Da? În balanța prețului mai mare de achiziție introduc economiile și beneficiile pe care mașina mea le are față de mașinile concurenței. Alte beneficii. Se elimină referințele negative pe TripAdvisor care ar putea să apară ca urmare a deteriorării temporare a serviciilor. Se elimină frustrarea simțită de personal atunci când ajutorii de bucătari sunt temporar realocați la spălarea vaselor. 3. Se elimină munca necesară cu achiziția sării, stocarea și alimentarea mașinii cu sare. Notă importantă. Beneficiile au fost calculate pentru o singură mașină Acme Restaurant Pro Plus. Beneficiile s-ar dubla dacă ați alege să schimbați ambele mașini cu modelul propus de noi. Da? Iată cum plusez în oferta mea. Investiția. Investiția pentru a elimina complet problemele cauzate de apa dură și mașinile de spălat nefiabile este 20.000 de lei fără TVA. Iată cum am introdus prețul cu beneficii. Da? Mai întâi beneficiile, apoi prețul. Ne așteptăm ca acest preț să fie cu aproximativ 5.000 de lei mai mare decât al altor mașini comparabile care folosesc deodorizarea cu sare. Acest cost suplimentar este complet amortizat de economiile oferite de utilizarea mașinii noastre în mai puțin de 2 ani. De ce oferta Acme este unică? Iarăși o secțiune importantă în care subliniem diferențierea noastră față de competiție.
Acme este singura companie care oferă o mașină de spălat cu un sistem de dedurizare care nu este bazat pe sare. Ați observat deja din practica de până acum că sistemele bazate pe sare nu sunt suficiente. Îi readuc aminte că soluția pe care o înlocuiește nu e optimă. Principalul beneficiu pe care îl oferim este unul greu cuantificabil în bani. Vom elimina perioadele în care calitatea serviciilor dumneavoastră scade din cauza faptului că ajutorii de bucătari spală vase în locul mașinii defecte. Efectele scăderii ratingului pe TripAdvisor sunt dificil de estimat, dar ar fi foarte serioase. Da? Fear, uncertainty and doubt. Ratingul de pe TripAdvisor este determinat de recenziile clienților după cantitatea acestora, calitatea acestora și după cât de recente sunt. Astfel, câteva recenzii nefavorabile pot avea consecințe disproporționat de mari asupra poziției restaurantului. Acme Restaurant Pro Plus este un instrument pentru apărarea reputației restaurantului dumneavoastră. Concluzie. Lovitura finală. Propunerea pe care v-am făcut-o rezolvă problemele determinate de apa dură și lipsa de fiabilitate în aceste condiții a altor mașini de spălat. Propunerea noastră oferă cel mai bun TCO datorită economiilor de 8.500 de lei realizate în doar jumătate din durata așteptată de viață. Decizia în favoarea mașinii Acme Restaurant Pro Plus vă protejează ratingul TripAdvisor, atât de important pentru afacerea dumneavoastră. Pentru a grăbi procedurile de achiziție am atașat un draft de contract în anexă. În maxim 3 zile de la semnarea contractului veți fi contactat pentru a programa instalarea. Cu stimă, nume, prenume, titlu. Deci, cam așa arată o ofertă fad selling. Probabil că ai observat în ofertă. 1. Am descris situația și problemele clientului. 2. Am repetat raționamentul care l-a condus pe client la adoptarea criteriilor sugerate de mine. 3. Am pus un preț pe problemele pe care eu le rezolv mai bine decât concurența. 4. Am indicat daune mai dificil de calculat ca scăderea calității serviciilor. 5. Am făcut o ofertă în care am răspuns criteriilor sugerate de mine și care pulverizează șansele concurenței la o evaluare favorabilă. 6. Am justificat prețul mai mare. Ca un adevărat strateg mi-am pregătit câmpul de luptă. Am întins capcane, am ocupat terenul favorabil și apoi am intrat într-o luptă dinainte câștigată. Cu acest episod închei seria Fad Selling. Dacă ți-a plăcut, abonează-te la canalul meu YouTube pentru serii similare. Apasă și pe clopoțelul de lângă butonul subscribe pentru a fi alertat când dau un film nou. La revedere!